Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac un aluat ca de pizza, dar încă nu știu ce fac. Deocamdată eu vă arăt aluatul. Am pus aici 7 grame de drojdie în cana asta de apă, nu fac mult. Puteți să puneți și zahăr dacă doriți, eu nu pun. Am aici, să zic, vreo 250 de făină. O să-mi trebuiască și ulei și sare. Deci un aluat simplu. Așa. Punem drojdie aici peste cu apa. Punem sarea. Deci un aluat sărat îl fac. Și pun vreo 3 linguri de ulei acum. Și amestecăm. O să mai pun puțină apă. Și lăsăm la îndospit. Și atunci văd ce fac. Așa, pun mai puțin pe margine, așa, ulei. Dar nu mult. Atât ca să desprindem tot aluatul. Și lăsăm până își dublează volumul. Atât, lăsați un aluat așa mai moale. Vedeți? Și asta e tot. Acum faceți cât doriți cantitate mai mare, atunci puneți mai multă făină și apă, cât să vă iasă un aluat mai ca de pâine. Că știți că și la pâine trebuie aluat moale. Și lăsăm la dospit și după aia ne gândim ce facem cu el. Puteți să faceți langoș, puteți să faceți pizza, plăcinte din alea țărănești ce fac eu. Deci ce doriți puteți să faceți cu el. Și o să revin după ce dospește. Na, haideți, dragile mele, uitați aluatul meu crescut. Lăsăm unile cu ulei puțin. Uitați ce fain au crescut. Deci v-am zis să lăsați un aluat mai moale. Îl punem pe hârtia de copt, direct în tavă. Și așa cu mâinile unse de ulei, întindem în tavă. Deci nu mai frământați. Eu am uns și hârtia puțin cu ulei. Dacă nu faceți cu hârtie, unde tava? Asta e un fel de pizza italiană, pizza parmigiana, așa îi spune. Parmigiana napolitana. O să vedeți că se face altfel. Deci e mai deosebită ca pizza normală. Acum aluatul se trage, știți că e cu drojdie și el să trage. Așa. Acum, dacă aveți roșii decojite, am uitat să-i spun la soțul să-mi iei, dar nici nu m-am gândit eu că fac din asta.
să mă întorc. Mă enervează de mor. Cam așa. Deci tava mea are cam 30 pe 45. Deci e tavă mai lungă. Am încercat să fac în asta ca să... Ups! Ca să fie cam cât foaia de... Eu pun ketchup. Dacă aveți roșii, cuburi sau roșii decojite, puneți în loc de ketchup, cum pun eu. Da, să șterg aici, că altfel mi-arde. Așa. Haideți să luăm o lingură, să împindem ketchupul peste tot. Eu cum pun ketchup, puteam să pun și bulion, dar îmi place că e mai dulceag ăsta. Dar v-am zis, dacă aveți roșii decojite, de să nu le puneți cu pielea aia, că atunci nu... Sunt din alea tăiate cumburi așa la... unde scrie pe ele decojit. Așa. Acum punem prosciutto cubo. Prosciutto, eu am fost în congelator, acum mai greu îl desfac, dar nu contează. Dacă aveți proaspăt e mai bun. Prosciutto crudo din ala. Trebuie să punem și parmezan. Acum nu facem noi originală ca a lor, dar cât de cât. V-am zis că am fost în congelator și am decongelat, dar nu mai puteam să-l desfac așa fain. Decât o felie, cred că am reușit. Dar nu contează, că deja vine tăiat. Principalul gustul să-l aibă. Așa. Așa. Deci avem peste tot. Acum eu o să pun și salam. Normal nu, dar în rețeta originală nu se pune, dar eu fac varianta mea. Salam din asta uscat. Mie îmi place să le combin. Așa. Deci aici am 75 de grame de salam din asta, că e foarte subțire tăiat. Atât. Nu punem mai mult. Acum punem puțină mozzarella. Cașcaval puneți de care doriți. Deci nu trebuie să puneți ce pun eu sau... Și mai am un fel de cașcaval din asta pentru pizza. Uitați, este pentru pizza.
dăm și din asta puțin. Acum, cu cât e mai multe cașcavalul, cu atât are gustul mai bun. Atât. Și continuăm cu... Asta e interesant, feliile care vin puse. Vezi că dacă le congelezi, nu mai se desfac așa bine. Dar ne străduim să iasă. Asta e, cred că butter. Cred că unt. Da. Cu gust de unt e asta. Asta îmi place mie la sandwich-uri. Așa. Mai rupem și pe aici să punem. Ok. Deci l-am îmbrăcat. Bine. Acum avem nevoie de deasupra un aluat de foietaj. V-am zis că e o pizza mai altă. Am zis azi dimineață că eu întind, fac aluatul, dar încă nu știu ce fac. Și m-am gândit, stai să fac eu din asta, că... Deci ca lungime cred că mă apropiu, dar ca lățime o să mai îmi trebuiască întins. Nu mult, dar puteți să luați de pe hârtie și să puneți hârtie. Să puneți pe foaie din asta de copt. Sper să pot să-l dau jos. După aia, da. Și punem peste. Nu e un pic, dar merge. Facem hârtia, că am apucat hârtia și dincolo. Subtil. Așa încercăm să-l închidem așa cât putem. Așa, ca să scoatem hârtia de pe margine. Așa. Acum el, ca să nu crească, noi o să-l înțepăm puțin. Atât. Nu mai facem nimica. O să-l înțepăm cu o fârculiță.
mixorul, i-am dat drumul la 200. Și îl băgăm cam 25 până în 30 de minute. Acum depinde și de cuptoare, cât sunt încălzite și... și ungem cu ou deasupra. Puteți să faceți și ou cu lapte, eu am făcut ou simplu. Deci ăsta ou îl întindem peste tot. Un ou mic am avut eu. Vedeți, acum puteți să puneți susan dacă îl doriți, în rețetă nu se pune, dar dacă vă place puteți să puneți. De ce nu? Deci, o mâncare nu trebuie făcută neapărat după, sau un desert după rețetă. Ce vă place, puneți. Ok, băgăm la cuptor și o să vă arăt rezultatul final. Și uitați, dragile mele, așa arată. Ea oricum se mai lasă, o crescut, dar ea se mai lasă, dar nu asta contează, contează să fie gustul. Acum o lăsăm puțin să se... Da, ce faină e. Lăsăm puțin să se răcească și o să vă tai felie, să vedeți. Da, nu pot să vă spun decât că o să fie delicioasă. O să revin cu secțiunea. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. La pizza parmigiana napolitana. Napoli sau napolitana. Uitați ce bine arată. Eu mi-am tăiat colțul. Uitați aici. Uitați ce moale, ce fain. Delicioasă. Uitați așa de la... Vedeți? Cu aluatul ăsta cu găuri. Super. Sper să încercați rețeta. E delicioasă. Vă mulțumesc și o zi minunată. Bye, bye!